Salut, sunt Ovidiu, iar astăzi vom vedea cum se joacă jocul Helvetia. Sau Helvetia. Nu sunt foarte sigur care este pronunțarea corectă a acestui joc. Sau în traducere directă Helveția, ca să fie mai simplu. În acest joc este încurajat căsătoria pe interes. Și anume, vom avea bărbați și aceștia sunt bărbații cu pălăria și femei pe care o să-i trimitem să îi căsătorim în satul vecin. Și de ce spun că este pe interes? Pentru că, de exemplu, eu pornesc precum în Seven Wonders, dacă vreți, cu anumite bunuri, de exemplu cu paie, lemn și cărămidă, dar în orașul advers văd că cineva, fata aceea, are piatră, deține piatră și dacă vreau și eu să am piatră, o să îmi trimit unul dintre bărbații mei să se căsătorească cu ea. Apropo, în acest joc nu este permisă căsătoria între persoane de același sex. Poate asta o să vină într-un expansion, cine știe. Și, de exemplu, eu îl trimit aici să se căsătorească, cum spuneam, pe interes, ca să am și eu piatră cu ocazia asta. Sau el o să-mi trimită aici să se căsătorească cu cel care dă lemn, pentru că nu are lemn. Eu am o fată, o să trimit aici un bărbat să se căsătorească cu această femeie de la mine din sat. Și astfel va beneficia și el de acest lemn, pentru că sunt acum o familie. Cu ajutorul acestor lucruri vom construi alte cartonașe aici în orașul nostru, ne vom dezvolta orașul. De exemplu, dacă vrei să construiești aici ca să ai cărbune, trebuie să ai acest lemn. Și el, cum nu avea lemn, nu putea să construiască. Tocmai de aceea a căsătorit pe acest băiat cu fata de la mine din sat, astfel încât să poată avea și el șansa să construiască în orașul lui acest cartonaș și astfel pe viitor cel care este șomerul orașului, dacă va construi, va veni să muncească aici și va avea cărbune de acum înainte, sau capre, sau văcuțe și așa mai departe. Și modul prin care vă face puncte este acela de a livra aici în centrul satului să ducem toate aceste bunuri. Există câteva bunuri de bază, cele de sus, lemn, cărămidă, piatră, care sunt ușor de livrat, dar apoi vedem cașcaval sau bere, unt, carne, piei și așa mai departe, care aduc mult mai multe puncte și sunt mult mai greu de livrat. De exemplu, aici vedem pentru această carne 2 puncte, sau pentru Snickers, Twix, ce este asta? Nu, ăsta este metalul, pentru metal 1 punct. Și în jocul ăsta facem puține puncte, pentru că vedem aici acest 20 scris cu cifra roșu. Cine ajunge primul aici a declanșat finalul de joc și practic aceea este ultima rundă. Vom vedea cine a reușit să câștige. Și cum se desfășoară? Este un joc de tip worker placement. Avem aceste discuri, acești bănuți, pe care o să-i punem aici în funcție de ce acțiune vrem să luăm. Și, de exemplu, aici unde e arhitectul, dacă cel galben vrea să construiască, pune aici. Și acum să spunem că vrea să construiască exact această construcție care o să-i dea pe viitor cărbune. Pentru a o construi are nevoie de lemn. Și ce fericire pe capul lui, tocmai s-au căsătorit cei doi tineri fericiți căsătoriți și acum și satul său deține, prin căsătoria cu femeia de aici de la mine, deține lemn. Ăsta lui muncește pentru a face rost de lemn și muncește atât de mult pentru a face rost de lemn încât cade pur și simplu de oboseală. Așa indici că ai obținut acel bun. Aici nu există cuburi sau ceva care să-ți arate că, uite, ai obținut un lemn. Nu, pur și simplu l-ai pus jos pe cel care a muncit. Ea a obținut lemnul, imediat ia și construiește în sat la el și de acum încolo va avea cărbune și ăsta este aici în centru, care stă în acest loc, este șomerul satului, acum devine și el angajat
Așa că eu dacă vreau să am, de acum încolo, dacă vreau să am cărbune, bineînțeles că pe femeia asta care este șomera satului la mine, o să vreau să o trimit să se căsătorească acolo în satul vecin ca să am și eu de acum încolo cărbune. Și acum este rândul meu, pe o să iau acțiunea asta aici, bineînțeles asta este căsătoria. Și tocmai ce am spus că o să fac, o să o trimit pe roaba lui Dumnezeu, la robul lui Dumnezeu care siliți amândoi de către mine se vor căsători și voi obține de acum încolo și eu acest beneficiu din satul vecin. Bineînțeles că acum eu exemplific doar pentru 2 jucători, dar gândiți-vă că acest joc se joacă de fapt în minim 3 jucători, 3-4 jucători, vor fi mai multe sate aici, o să încerci să vezi în ce sate există anumite bunuri mai interesante, unde vrei să trimiți să îți căsătorești oamenii. Și mai există încă un lucru, de exemplu, dacă vrei să faci jos de mai mulți oameni, pentru că vedem că există un număr limitat. Păi aici vedem că este acțiunea de reproducere unde se va naște un bebeluș. Și asta, bineînțeles, poți să iei acțiunea doar dacă ai cuplu undeva, fie că este în orașul celălalt sau în orașul tău dacă ai cupluri, vei putea lua această acțiune și dacă ai mai multe cupluri, chiar poți să pui mai multe discuri deodată, să zicem pune 2, pentru că vrea și acest cuplu sau acele 2 cupluri să nască. Și foarte tare în Elveția, ceva ce n-am mai auzit nicăieri, poți să-ți alegi sexul copilului. Adică el poate să spună vreau o fată și vreau un bărbat. Și când se nasc cei 2 bebeluși, ei vor sta așa aici și la final de rundă se vor duce la școală, pentru că vedem deja avem 2 acolo la școală care la final de rundă vor veni de aici după ce vor învăța tabla mulțirii și vor deveni adulți, dar vor fi șomeri. Ăsta va veni aici la mine și celălalt va fi șomera satului la el. Și ăștia 2 se vor duce după aia la școală acolo, cei care s-au născut. Deci asta este acțiunea de reproducere. Au mai rămas încă 2 acțiuni. Hai să spunem acțiunea de livrare. Să zicem că vin eu și vreau să livrez, pun 2 discuri aici, pentru că vreau să fac 2 livrări. Și ăsta muncește ca să obțină paie, ceea ce înseamnă că o să iau eu de aici, uite că nu am pregătit, o să iau de aici cubul și o să pun aici la paie ca să arăt că am livrat. N-am voie să livrez de mai multe ori pe joc paiele. Deci am muncit și a făcut omul rost de paie. Și ăsta femeia asta pare ciudat, na. O femeie care muncește să facă rost de cărămidă, muncește până ce cade lată și a făcut rost de cărămidă. Deci am livrat și acolo. Și acum această acțiune, să zicem că, mă rog, jucătorul galben a jucat. Ce înseamnă asta? Este cel care vine și dă trezirea. Dimineața, la ora 5, vine și urlă în gura mare să se trezească oamenii care stau și dorm aici, pentru că ăștia, după ce au muncit atât de mult ca să facă rost de acele bunuri, dorm neîntorși. Nu se mai trezesc până ce nu vine ăsta ca să-i trezească. Și atunci pui aici, numai că dacă ai pus un singur disc, ăsta vine și îți trezește doar un colț, adică 3 astfel de cartonașe. Dacă ai satul mai mare, cum e aici la el, ar trezi doar colțul ăsta, nu ajunge până aici, la al 4-lea cartonaș. Ar trebui să pui 2 discuri ca să trezească acest colț, după care acest colț, bineînțeles, dacă ar mai avea încă 2 cartonașe aici, ar fi mai eficient că ar trezi pe toți din aceste zone. Astfel, practic, pentru celălalt colț are doar un singur cartonaș, momentan ar trezi pe acesta și colțul acela. Deci, practic, un colț reprezintă o zonă de aceasta. El stă undeva aici în colțul ăsta și strigă în gura mare și îi trezește pe toți. Deci am trimis acolo un disc și ia să vedem. Hai să spunem că, uite, dormea și ăsta, că a muncit pentru un lemn, să zicem. Deci o trezește pe femeia asta, pe bărbatul ăsta, o trezește și pe femeia asta, dar ce să vezi? Pentru că ăștia sunt un cuplu și dorm în același pat, normal că se trezește și ăsta al jucătorului advers. Și ăsta este un beneficiu pe care îl are celălalt jucător, pentru că uneori dacă el are nevoie de lemn, o să își folosească acțiunea ca să-l trezească pe ăsta de la mine din sat și automat o să o trezească din somn și pe a mea. Nu o să trebuiască să mai îmi folosesc eu un disc ca să o trezesc și pe aceasta. Deci automat se trezesc amândoi. Dacă
sunt căsătoriți. Și practic am arătat ce face fiecare acțiune, iar acum la final de rundă se mai întâmplă ceva în jocul ăsta. Deci în afară de faptul că îi pune să muncim, livrăm sau cumpărăm aceste cartonașe ca să avem și mai multe bunuri. Deci vor veni copiii de aici care vor deveni adulți și care așteaptă alte cartonașe noi, de exemplu, să devină văcar ăsta, dacă o să construiești asta cu lemn, cărămidă și piatră. Eu aș putea să fac asta pentru că am piatra de acolo, din orașul vecin, și aș putea să o pun la muncă. După care o să livrez o vacă acolo. Și, cum spuneam, la final se va face și o superioritate. Hai să arătăm, să spunem că a luat încă și jucătorul galben a pus aici un disc, a luat că, practic, dacă ai pus aici discul, nu înseamnă că ai blocat, ca în alte jocuri, această zonă și nimeni nu poate să mai vină. La final se face o superioritate pe fiecare zonă. Aici, pentru că el are superioritate, o să primească corespondentul de la arhitect, ceea ce îi dă și un punct imediat. Aici eu am 2 discuri contra la 1, el este cel care livrează, livratorul, ia să vedem unde e livratorul, e aici, și el are, bineînțeles, tot un punct, vine aici la mine și tot așa o să împărțim aceste cartonașe. Aceste cartonașe, pe lângă faptul că ne dau acele puncte pe care, dacă o să le pierdem superioritatea în runda viitoare, astea se vor muta de la noi și vom pierde imediat acel punct. Pentru că altfel ar fi mult prea ușor să ajungem la 20 de puncte, dacă de fiecare dată când le-am luat nu am pierde punctele. Dar ne mai ajută la ceva atât timp cât le avem în fața noastră. Dacă, să zicem, nu mai avem discuri să mai plasăm aici sau nu vrem să plasăm, că vrem să plasăm în alte zone aceste discuri, acesta îl întoarcem pe spate și ne dă imediat acțiunea respectivă, adică aici acțiunea de căsătorie. L-am întors, asta nu înseamnă că am pierdut punctul, doar l-am folosit și pot să-l folosesc o dată pe rundă, până când, bineînțeles, poate o să pierd aici superioritatea că pune cineva mai multe discuri în runda a doua, ăsta o să plece la alt jucător, pierd și punctul, el îl câștigă și tot așa. Aici mereu se vor adăuga 5 cartonașe noi și sunt aici și cu schimburi, aici de exemplu faci pâine, ce n-am arătat, de exemplu aici cum este vaca, trebuie întâi să îl pui pe ăsta să muncească ca să-i dea să mănânce fân, după care trebuie să-l pui pe cel care lucrează aici ca să îți obțină o vacă, pentru că altfel vaca moare de foame. Și cel care este primul jucător, practic ultimul care nu a reușit să pună discurile, pentru că asta nu am spus, ultimul jucător care rămâne cu discuri în mână, practic nu mai are voie să le mai pună. Pentru că am văzut într-o tură, poți să pui chiar 2 sau 3 discuri deodată și practic anumiți jucători, ultimul jucător care va rămâne cu discuri nefolosite, n-are voie să le mai folosească în runda aia, a pierdut o parte dintre acțiuni, dar ca bonus va primi acest marker de prim jucător, care îi va da și un punct imediat. Și la fel, dacă pe viitor o să-l piardă, precum la acestea, o să piardă acel punct. Și astfel merge jocul. Mai este câteva bonusuri pe care o să le urmărim. De exemplu, dacă suntem primii care reușim să livrăm partea de aici din centru, cele 3 de acolo din centru, luăm încă 2 puncte și aici e primul venit, primul servit. Partea de sus, cele simple, de bază, primul care le-a dat pe toate 3 va lua încă un punct și tot așa vor fi mai multe bonusuri. Primul care a dat aici un ceva din metal, ce e ăsta? Un clopot, nu știu, nu-mi dau seama exact ce, va primi 2 puncte și așa mai departe. Acesta este jocul Helvetia sau Helvetia sau Helvetia. Eu am fost Ovidiu, iar până data viitoare nou joc, toate cele bune. Pa, pa!